Salutare! Astăzi suntem la Camping 3 Stejari din Sălătrucel, zona Călimănești. Proprietatea poate fi găsită și pe Booking și dispune de locuri de parcare, locuri pentru camparea cu rulota, locuri pentru cazarea la căsuțe. O să vă fac o scurtă prezentare, să vedem și căsuțele, să vedem locurile pentru rulote, să vedem bucătăria, să vedem facilitățile. Ce pot să vă spun este că zona este de vis, cu multă pădure de jur împrejur, cu un gard electric foarte solid, cu acces la grătar, la disc, la ciubăr, Wi-Fi gratuit și, cel mai important, cei de aici de la camping acceptă și plata cu vouchere de vacanță. Aceasta este intrarea, destul de generoasă. Este o pantă mică aici. Eu vă recomand, dacă veniți, să urcați direct sau să, dacă vreți doar să parcați, să trageți aici în dreapta. Dacă vreți să urcați, urcați mai zdravă în așa un pic, că este o pantă și dacă aveți o rulotă mai grea, trebuie să o asigurați. Știți cum este, ca orice pantă. Zona de rulote este o zonă super faină aici. Avem ușor așa, urcăm. Deci, prima parcare acolo, destul de generoasă. Și aici este prima zonă de rulote. Este destul de mare platoul acesta. Dacă le amplasez cum trebuie, intră câteva rulote bune. Punct de branșare la curent, punct de alimentare cu apa au acolo. Și ce să vă mai zic, să vedem și bucătăria și toate cele. Aici avem și zona de grătar. Două mese mari cu bănci. Grătarul este aici, protejat tot așa de un foișor mic. Grătar frumos și disc, dacă vreți să gătiți ceva la disc sau la tuci, tot așa au aici o sobiță. O chiuvetă mică aici de clătit. Și dacă vreți să stați frumos, iarăși au un butoi aici. O toaletă aici. Da, asta este ca un backup, pentru că mai au două toalete. Apa este funcțională, să full curat, miroase frumos. Și mai au toalete cu duș aici, am să vi le arăt. Aici, terasa aceasta, bucătăria este mare. Aici este bucătăria, da? Terasă cu mese, cu tot. Este închisă, aici sunt folii pe geam, deci practic plouă, ninge, puteți să stați aici. Destul de dotată, cuptor cu microunde, sandwich maker, filtru de cafea, chiuvetă, aragaz, internet. Așa, să pun eu să fac un zoom și pe lista de prețuri. Așa, regulamentul. Încercăm să-l prindem cum trebuie. Parola de la internet, nu vă spun. Și o chestie bună, merge să plătiți și cu vouchere de vacanță. Da, o masă ca să vă pregătiți. Și să vă arăt. Aici avem două frigidere. Un frigider cu congelator și parte de răcire și o ladă mare frigorific. Adică se vede că este suficientă pentru toată lumea. Aici este toaleta. O chiuvetă aici în hol. Dăm să aprindem un pic. Și aici toaletă cu duș, cu chiuvetă. Da? Este a bărbaților. La doamne, același aranjament, toaletă, duș și doamnele nu au chiuvetă aici. De asta. Da. Ok. Deci probabil doamnele o folosesc pe aceasta și radiator aici. Din ce văd eu,
sunt ok, îngrijite, adică vă dați seama și lumea trebuie să se uite, intri într-un loc să lași la fel cum ai găsit, da? Dacă nu poți să îmbunătățești, să lași măcar așa cum ai găsit. Plecând de la bucătărie, mergem frumos aici, avem un ciubăr. Pentru ciubăr taxa este de 300 de lei pe zi, pe noapte, nu știu, să mă uit atent în regulament. Tot așa protejat de un foișor cu trepte de acces. Este apă în el și în partea aceea are focarul. Un leagăn frumos și un tobogan pentru cei mici. Și aici puteți trage rulotele. Am să întreb și care e locul de numărul maxim de rulote acceptate. Deci practic sunt două paliere aici. Noi am tras rulot acolo. Mașina am tras aici sub stejar. Și în spate avem 4 căbănuțe. 3 dotate și cu baie și una fără baie. Puteți să stați și cu cortul tot în spate. Avem și niște hamaci acolo și o să mergem acum să vedem o căsuță cu baie și o căsuță fără baie. În spate avem direct pădure, dar am să vă zic un lucru foarte bun. Au gard electric pe tot perimetrul, da? Cu cel puțin 3 bariere din astea de gard. Așa că puteți să dormiți liniștiți și să mâncați liniștiți. O să mergem să vă arăt. Deci asta este căsuța cu baie. Aici mai bate soarele, îmi cer scuze pentru. Ia să vedem, bună ziua! Trebuie să vă spun că am mai stat în multe camere de hotel. Mirosul este unul de proaspăt, în primul rând. Un pat lat, cred că are cel puțin 1,60, o măsuță, un fotoliu, văd un mini frigider, am lăsat eu așa și să vedem și baia. Baia, o toaletă, la fel, mirosul este ok, se simte miros de proaspăt, chiuvetă și duș. Cred că n-ai ce să-ți dorești mai mult de la o căbănuță din asta în care vrei să te relaxezi. O să mergem acum să vedem și o căbănuță fără baie. Aici au și un radiator electric. Se poate alimenta și se setează temperatura dorită. Peisajul, ce să vă zic, peisajul și aerul sunt de vis. Înconjurat de pădure aici frumos. Nu poți să-ți dorești mai mult. Aici ușor. Pentru corturi, cei care vor să-și pună cortul, aici este zona în spate. Este protejată și puteți să stați aici fără probleme. Băile, utilizați băile acelea comune. Aceasta este tot așa o zonă asta de poieniță aici. Hamacul în spate. Și uitați gardul electric, să mergem să-l vedem. Ne avertizează frumos, vedeți, de jur împrejur gard electric. Ceea ce nu multe campinguri au, să știți. Și în spate pădure. Dacă vă uitați și pe hartă, veți vedea că este pădure suficientă cât să-ți ofere tot ce vrei. Așa, ia să vedem și un view de aici de sus. Și apoi să intrăm în căsuța fără baie. Vedeți, panouri pentru apă caldă. Sunt ecologiști oamenii. Poate în viitor vom vedea și o instalație de producerea energiei electrice, de stocare, de ce nu? Pentru că soluțiile
acestea devin din ce în ce mai bune, mai ieftine și zic eu că sunt de viitor în contextul actual. Așa, să mergem să vedem și ultima căsuță. Frumoasă cu... Deci, în schimb, ce are căsuța aceasta? Are o prispă, să-i zicem. Ia să vedem. Să zicem că ne punem pe scaunul ăsta și vreau să o... Doamne, cât e de frumos. Ia să vedem aici. Da? Aici tot la fel. Patul, radiator, o măsuță mică aici și nu-ți trebuie mai mult. Regulament aici, plan de evacuare. Deci puteți să stați liniștiți. Sincer, sunt plăcut impresionat de cât de simple și cât de frumoase și cât de cochete și cât de îngrijite sunt aceste căsuțe. Pentru că aspectele acestea de miros și de curățenie îți dau și o stare bună și aici pot să vă garantez că sunt. Nu am mai stat la diferite hoteluri și am simțit, de exemplu, în Brașov ultima oară tot așa am avut o cameră într-un hotel, mirosea pur și simplu a mucegai. Și aici un cor montat. Vedeți, au și hamacul lângă, sunt doi bicicliști, au plecat deja pe traseu.